Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit. Este ora 20.00, începe ora expertize la Jurnal TV. În această seară vom discuta mai multe subiecte, cum o facem de obicei. Cel mai important subiect este cel ce ține de siguranța aviatică, siguranța națională a Republicii Moldova. În această dimineață ați urmărit cu siguranță știrile Jurnal TV. În această dimineață o rachetă a trecut în imediată apropiere de Naslavcea, a vizat hidrocentrala de la Novodnestrovsk și s-a întâmplat ceea ce am și discutat în mai multe emisiuni. Au fost resimțite aceste lovituri și pe teritoriul Republicii Moldova. O să discutăm despre acest subiect, dar și altele, inclusiv despre protestele care au fost organizate, despre finanțatorii acestor proteste, despre legăturile FSB-ului cu mai mulți actori și procese politice din Republica Moldova, toate în această seară, împreună cu invitații mei. Este vorba despre domnul Victor Catan, fost ministru de interne, domnul Roman Mihaieș, comentator politic, domnul Teo Cârnaț, jurist, doctor în drept, și domnul Liviu Vovc, fost deputat. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Nu bună seara. Discutăm înainte de a urmări reportajul realizat de colegii noștri de la știri, după care revenim cu discuții în platou. Un nor de fum dens s-a ridicat deasupra râului Nistru după ce racheta rusească a căzut lângă Naslavcea. Impactul a fost puternic, mai mulți localnici s-au trezit cu ferestrele sparte, toți oamenii s-au speriat. И вот пришла только куча стекла там под кроватью, за кроватью вот дерево. Мне уже бы хватило этой веранды до конца, мне 73 года, 2000 пенсия, я как я могу это ремонтировать? Ну, конечно, никто не виноват этому. Ну, ну почему так? Почему эти... Как Ольга реагировали, когда... Испугалась очень, очень. Три взрыва было там, на плотине где-то там, потом один взрыв тут, тому... Немножко дальше от нас вот там. И был сильно большой столб дыма. А люди видели даже, когда такова ракета небольшая, говорит, летела, крылышки такие маленькие, и она там где-то около острова взорвалась. Дома пострадали ударной волной, взрывной волной. Поснимало где черепицу, где шифер, окна. Так пострадали дома. Туда дальше, в ту сторону. Люди в деревне что говорят? Что говорят? Испугались. Они что, это видели когда-то? Пиловорли нову дименяца саузит нечто суните. Ашая семанатарик у эксплозили. И Рама Сервичу начал момент, шап пюрменял трансмиссничный позе вечиней ку окуперишу касей. Ка вот локу эксплозии еще наславча. Шку ачал валдила эксплозии. Не луат пцин окуперишу. Шадал репаремаком. Ну это ударная волна. От того, как упала ракета, и из-за ударной волны вагонка попадала. Немножко. Ну, какие были последствия? Все поломалось здесь или... Ну, как видите, только вот это. Угу. И все. А как отреагировали, когда услышали? Ну, сперва испугался. Испугался, потому что первый раз такое. Был взрыв. Ну, как было с утра, там три взрыва было где-то, ну, недалеко от нас. Ага. Потому что там... А потом мы стояли вот здесь на повороте. Я, сосед, сын мой, еще один сосед стоял. И оттуда, со стороны Украины, вот где-то плотина. Значит, как ну, реактивный двигатель. Ага. Ну, мы решили, что они отбомбились, думали, что самолет. Отбомбились, и думали, летит самолет. Когда смотрим, это не самолет, это ракета летела. Но она как-то неадекватно, она виляла как-то, и сразу же здесь взрыв оказался на Днестре. Как бы отреагировали? Ну, как бы вы отреагировали? Растерялись по... неожиданно, у нас даже такого не было. В тот момент о чем вы думали, когда видели эту ракету? Да ни о чем, мы просто не знали, куда она улетит, она летела просто, и все. И потом мы не успели... она упала, и вы... да. Видели дым, да? Ну, взрыв был, огонь, дым. Взрывная волна была
Сильная? Сильная была волна, потому что... У вас что-то пострадало? Ну, вот это, вот черепицу это сняло. И открыло окна. А и... стекла не разбились? Нет, у нас нет. Оно было где-то метров 200 от нас, туда вот так оно шло. Școala și-a asistat activitatea, poliția restricționează accesul spre sat și a încercuit zona în care a căzut racheta, scrie nordnews.md. Într-un comunicat remis presei, Ministerul Apărării anunță că sistemele de supraveghere aeriană ale Armatei Naționale nu au detectat zboruri ilegale în spațiul aerian al Republicii Moldova. Ministerul de Externe condamnă atacurile Rusiei asupra Ucrainei. Aceste atacuri, care escaladează în continuare situația de securitate, reprezintă o încălcare flagrantă a dreptului internațional umanitar, care interzice categoric țintirea civililor și a infrastructurii acestora. În această dimineață, responsabilii de la MAIE au fost în legătură directă cu ambasada țării noastre în capitala Ucrainei, asigurându-ne că tot personalul este în siguranță și monitorizează cu atenție evoluția evenimentelor. Atacul rusesc nu a afectat barajul de la Dnevstrovsk, dar au fost lovite componentele aferente, fiind vizate transformatoarele electrice, precizează autoritățile de la Kiev. O să începem cu domnul Catană. Domnul Catană, în primul rând, pe lângă faptul că poate că ar trebui să discutăm despre pericolul unei crize umanitare în cazul în care ar fi fost atins barajul de la Novodnestrovsk, că ar fi inundat nu știu câte zeci de localități, dar nu este prima dată când se întâmplă așa ceva. Bine, că au trecut, au survolat teritoriul Republicii Moldova data trecută. Dar văd că de această dată lucrurile se complică. Cum ne protejăm? Ce recomandări ați avea? Cum vedeți dumneavoastră situația în care ne-am pomenit? Eu consider că acest caz de explozie la Năstavcea rachetei care a fost îndreptate echipurile spre Ucraina, a fost dobărâtă pe teritoriul Republicii Moldova, legal de către forțele armate ale Ucrainei, care a fost în condițiile de apărare nevoit să aplice forța pentru a o distruge. Este o continuare a războiului hibrid față de Republica Moldova. După primele trei rachete care au zburat deasupra statului nostru și au violat spațiul aerian a unui stat independent, după ce ambasadorul Federației Ruse a fost vizat la Ministerul Afacerilor Externe a Republicii Moldova, adică nu cunoaștem care a fost răspunsul dânsului, dar și acum vedem că este doar o formalitate și Federația Rusă nici într-un fel nu respectă suveranitatea și independența statului nostru. Ne folosește pe noi ca un teritoriu care îi aparține și orice, cred că, repostea noastre diplomatice nu vor da niciun efect. Este necesar ca și noi să avem arme de apărare, în primul rând utilaje antiaeriene, care să ne permite, în caz de ceva, să dobărâm și noi aceste rachete. Ce ar trebui de făcut în cazul respectiv? Este clar că prima acțiune trebuie să fie din partea autorităților noastre diplomatice, dar și autorităților statului, care să ceară de la Federația Rusă să ne respecte acordurile care sunt încheiate, pe de o parte, și pe de altă parte, rolul său de garant al pacei în Republica Moldova. Noi cunoaștem că, conform acordului Moldorus din 21 iulie 92 cu privire la principii de reglementare pașnică a conflictului armat, Rusia a semnat că a fost parte în războiul împotriva Republicii Moldova. Credeți că își mai aduc aminte de acea semnătură? Dar în mai 95 ei au devenit garant al realizării misiunilor de menținere a păcii pe teritoriul Republicii Moldova. Iată cum ei îndeplinesc misiunea de asigurare a păcii pe teritoriul Republicii Moldova. Domnule Mihaieș, cum vedeți dumneavoastră această situație și astăzi, cum credeți autoritățile, ce pot face în condițiile precare
cu o asigurare tehnică pe care, desigur, pe care ce trebuie să o constatăm făcut, cu oameni. Văzut. Ministerul de Externe a Republicii Moldova a avut această notă. Eu cred că se tergiversează în armata Republicii Moldova și dotarea ei cu anumite echipamente capabile, în primul rând, să intercepteze aceste rachete, pentru că într-o bună zi noi nu putem să excludem că Kremlinului nu-i va place ceva, vreo declarație de la un oficial moldovean sau ceva de genul și vor trimite niște drone și peste Republica Moldova. Un reprezentant al ambasadei Federației Ruse a fost expulzat. În replică și Eu cred că se impune, într-adevăr, legătura cu expulzarea acestui diplomat, cu ceea ce s-a întâmplat cu aceste rachete, că, conform unor surse, au fost 3 rachete care au căzut pe teritoriul Republicii Moldova, nu doar una. Ați văzut că localnicul spune de 2 rachete, o doamnă, care a văzut cu ochii ei lucrul ăsta. Deci e foarte grav ce s-a întâmplat. Pentru prima dată, de când e conflictul și războiul, mai bine spus, Rusiei împotriva Ucrainei, avem și aceste urmări deja pe teritoriul Republicii Moldova. Spuneați de achiziționarea sau dotarea Armatei Naționale cu un sistem de răspuns, de interceptare. De interceptare. Am auzit o cifră de 500 de milioane de euro pentru un asemenea echipament. Haideți să-mi corecți, că cifrele deja sunt publice pe rețele de socializare, pe internet. Noi, în primul rând, trebuie să mizăm ca și Ucraina pe o donație. Ucraina, apropo, a primit donație din partea Germaniei 4 sisteme Iris antirachetă. Niciun ban nu trebuie să plătească Ucraina pentru ele. Toate țările europene, inclusiv Olanda, Spania, eu am văzut o listă lungă, e publicată, apropo, în presa occidentală, de țări care au donat Ucrainei tot felul de echipamente. Eu nu știu nici Republica Moldova nu depune o cerere ca să primească donații. Acum este un moment oportun ca să nu le plătești, dar să le primești donații anumite echipamente, pentru că chiar dacă unii la noi confundă neutralitatea Republicii Moldova cu faptul că o țară neutră, din potrivă trebuie să fie mai dotată tehnic, să aibă posibilități de apărare mai mari decât o țară care face parte dintr-un bloc comun militar, pentru că tu, când ești o țară neutră, îți asumi prin asta apărarea cetățenilor țării, ai niște capabilități, pentru că altfel se creează impresia că noi facem declarații, da? Suntem nemulțumiți, că ne indignăm, că Federația Rusă iată folosește teritoriul Republicii Moldova pentru tranzitarea rachetelor, dar în același timp ne temem să facem demersuri de dotare armate naționale cu echipamente necesare. Domnule Cărnață, e o situație fără precedent. Noi am discutat într-o altă emisiune ce putem face ca să anticipăm eventuale situații de genul ăsta. Astăzi trebuie să avem deja soluțiile la mână, dacă nu cumva sunt în desfășurare. Teama mie că nu există deocamdată soluții. Le vedeți dumneavoastră, poate? Domnul Mișel, acum 10 octombrie, la dumneavoastră emisiune, am spus că nu va fi acel timp când o rachetă s-ar putea scade pe teritoriul Republicii Moldova. Era domnul Oțen Antoi acolo și am spus că ce face puterea pentru a preveni astfel de situații, pentru a-și proteja cetățenii de un eventual atac din partea Federației Ruse. Punctul meu de vedere, și ca și constituționalist, cei care au menirea constituțională să apere integritatea, să apere suveranitatea, independența Republicii Moldova, este comandantul suprem al Forțelor Armate, este președintele Republicii Moldova. În așa circunstanță, când vedem că spațiul Republicii Moldova este atacat de către o rachetă inamică, statul, ca și subiect a dreptului internațional, poate urma următoarele acțiuni. Prima acțiune, să rupă orice legătură cu prietenia cu statul agresor, cu Federația Rusă. Să expulzeze ambasadorul Republicii Moldova și toată suita în Federația Rusă. Doi, să revadă... Trebuie să facem totuși o delimitare clară, că nu a fost atacat teritoriul, dar a avut loc acea explozie la 10 km de Naslavcea, de punctul de extremă nordică. Și în consecință au suferit și casele din la aceasta vreau să vă aduc următoarea, că să explozeze ambasadorul, să rupă orice legătură cu acest stat agresor. 3. Să revadă acordul din 21 iulie 1992, în baza căreia s-a pus punct temporar la războiul din stânga Nistrului pe cale pașnică. Noi vedem că Rusia, prin astfel de atacuri, de acum a încălcat acest acord din 1992.
Mai departe, trei pe care eu îl văd. Din punct de vedere a garantării securității Republicii Moldova, noi trebuie să revedem aspectul de neutralitatea a Republicii Moldova prin prisma hotărârii Curții Constituționale, de a ne asocia și cu DRACU pentru a garanta securitatea cetățenilor care se află aici. Din acest punct de vedere, de acord cu domnul Mihăieș, că s-ar putea, în circumstanțele care s-a creat noi, Republica Moldova să ceară aceleași dotări de armament cum este dotată Ucraina. Poate să o facă urgent. Dar cine ar fi DRACU? Poftim? Cine ar fi DRACU? Din punct de vedere al asocierii, eu figurativ am spus să ne asociem cei care sunt mai puternici decât DRACU în prezent a Federației Ruse. De aceea mă reîntorc la următoarea. Dacă în prezent se întârzie cu dotarea cu armament a Republicii Moldova, s-ar putea să mergem pe o idee mult mai năstrușnică. Am discutat-o chiar astăzi la departament cu domnul profesor Asene, de semnat un acord de confederație a Republicii Moldova cu România în scopul de a asigura pacea și securitatea pe teritoriul Republicii Moldova din punct de vedere militar. Ceea ce înseamnă că nu se unește Republica Moldova cu România, dar prin intermediul unei confederații se ajunge la scopul de apărare acestui teritoriu. E posibil, domnul Mișin... Uniunea interzătală aveți în vedere. Nu, chiar confederație. În istoria Republicii Moldova, noi am avut o astfel de instituție a confederației. În 1917, dar... fix așa s-a purces atunci când acest teritoriu era atacat... Modelul Rusia-Belarus, de fapt, putem să-l preluăm cu mici redactări. Cu mici redactări, nicio problemă. Dar dacă noi mergem aspectul de confederație, aceste tehnologii. Deci Rusia are dreptul la noi și Belarus fac o confederație, cum, nu confederație, că supără lucrul ăsta, dar nu, dar un moment, Uniunea Interstatală. Nu, nu, anume confederație, pentru că în cadrul confederației nu formează un stat nou, dar rezolvă problemă din punct de vedere al apărării. Da, și nu punctul. Ne pierdem suveranitatea și independența. Și am discutat cu domnul profesor Asine că e posibil de făcut lucrul acesta regim de urgență. Și ca rezultat, s-ar putea ca aceste tehnologii antirachete să fie amplasate pe teritoriul Republicii Moldova și să protejeze, acest teritoriu. E liber, nicio problemă. Și ultima, care domnul Mișin pe mine mă deranjează. După 10 octombrie 2022, Procuratura Generală nu a intentat un dosar penal pentru faptul că s-a survolat suveranitatea Republicii Moldova, s-a survolat ilegal spațiul aerian Republicii Moldova. Nici un dosar penal. Ceea ce înseamnă că în prezent în procuratură este un haos. Mai ales după 2019 încoace cu această dualitate. E procuror general interimar, procuror general neinterimar. Mai pe scurt, s-a dus la un haos. Nu suntem martori a unor dosare penale în raport cu fapta care s-a comis. În 2010 s-a survolat acest spațiu aerian. Și în 10 octombrie și în 2022, astăzi, s-a survolat spațiul aerian prin explozie la Naslavce. Bun, să admitem că e vreun procuror care mâine intendează un dosar penal pe fapt. Da. Asta ar fi... Da. Și în cazul în care se... Este obligat, apropo, aici vreau să fac un mic comentariu. Nu, dar vreau mai departe, termin gândul. Tot ce tu este adevărat, dar eu cred că nu trebuie să rugăm pe nimeni să facă lucrul ăsta. Procuratorul general este obligată să intenteze dosar penal, să se examineze, pentru că asta e foarte grav, să examineze toate circumstanțele. Dar știți, domnul Mihăieș, din ce cauză până în prezent nu s-a intentat, fiindcă domnul ministru a spus că Republica Moldova nu e clar. Se asume multe responsabilități sau nu se asume multe responsabilități. Odată ce ești investiți în funcție cu funcția de procuror, s-a încălcat legea, ești obligat și în stânga și în dreapta nici să se întindeze dosare penale. Vă rog să dezvoltați ideea. Deci, ce ar însemna intentarea unui dosar penal pe fapt și apoi ce ar urma, dincolo de tot felul de schițe juridice până la unde s-ar ajunge? Domnul Mișin, din punct de vedere a violării dreptului internațional și a dreptului de Republica Moldova, orice fapte care este comisă împotriva suveranității Republicii Moldova trebuie să fie constatată printre anumite documente. Acest document e un dosar penal unde se investigează cine, în ce circunstanțe, la ce oră, unde s-a explodat, care sunt jertfele, care sunt consecințele, ca ulterior Republica Moldova să formuleze anumite de acum cerințe față de statul agresor care s-a comis împotriva Republicii Moldova. Mai departe dezvoltă această idee, din ce cauză s-a făcut și din ce cauză. Fiindcă de 2019 până în prezent noi nu avem un procuror general constituțional. Nici Stoienogu, nici Robunu, nici Obudoi, nici Munteanu nu sunt constituționali. Unicul constituționalist a fost, care numit constituțional, a fost Eduard Carunjen. Cunoaște prea bine lucrul acesta.
Domnul Cârnaț, domnul Harunjan are poate niște răspunsuri de dat la mai multe întrebări pe care le avem. De exemplu? Sunt mai multe. Credeți că astăzi este neapărat acea emisiune? Nu, dar eu nu vorbesc. De proceduri vorbesc. Eu de proceduri eu vorbesc. Și dacă vorbim de Harunjan, eu nu l-am iertat cu declarația aceea de strângerea satului Captura, dacă se merge mie de ea până la capăt. Dar apropo, a avut cunoștință cu această declarație care au spus că e în susținerea lui Plahatniuc, ea a fost scrisă de către procurori, de toți procurorii, după ce Plahatniuc a plecat din țară. Adică după ce s-a decapturat statul. Vă imaginați sau nu? Până prezidentul a fost dus în eroare, anume referitor la această declarație. Fiindcă această declarație, eu am și răspunsul de la organele internaționale, unde spun că actuala putere a preluat procuratura sub conducerea politică. Actuala putere a schimbat legea procuraturii în așa fel, că Curtea Constituțională ulterior a declarat această lege neconstituțională. Și toți procurorii care, de după 2019 încoace, toți au fost numiți neconstituțional. Vă spun ceea ce eu... De dragul adevărului trebuie să facem o remarcă. Comisia de la Veneția s-a apreciat legea procuraturii. În 2016-2019 am ajuns să discutăm despre Procuratura Generală pornind de la un pericol iminent, cel al rachetelor care sorvolează. Domnul Mișel, noi ca să le întoarcem în albea constituționalității, a suveranității și a garantării dreptul la viața cetățenilor, trebuie să vedem cine este vinovat la acest capitol. Nu vor mai zbura rachete? Nu, referitor la zborul rachetelor. Dacă noi formulăm bine întrebarea, s-ar putea ca să ne protejăm împotriva acestor zboruri rachetelor. Asta e răspunsul. Nu știu dacă... Dacă îmi dați, aceasta este o toleranță criminală din partea organelor de drept, care să, nu se aplică intentarea dosarelor penale pe crimele care sunt săvârșite împotriva suveranității și independenței. Uitați-vă la Ucraina. Spuneți-mi, vă rog, ce rezolvă un dosar penal astăzi, în acest moment? Cum să admitem că ele pot apărea mâine, poi mâine, peste o lună? Să zicem, poate ele sunt documentate, poate ele sunt în proces, dar în fine, chiar să fie aceste dosare penale intentate, ce rezolvă ele astăzi și pentru siguranța cetățenilor? Adică, luăm exemplu Ucrainei. Pe orice caz, deci a găsit un cadavru, se face expertiză, se exumează, se intentează dosarul penal și identifică cine l-a ucis. Zeci de mii de dosare. Pe orice caz, a căzut o rachetă undeva, într-un bloc locativ. Vine grupa operativă, se documentează, se intentează dosar penal și se duce cercetări până la urmă. La noi nimeni nu se ocupă cu lucrurile astea. Și asta este normal? Pe orice caz, pe orice infracțiune, adică trebuie să fie intentat dosar penal, să se cerceteze sub toate aspectele, obiectiv cazul, să se stabilească. Și dacă vor fi mai multe cazuri, aceasta este și o dovadă că noi cândva o să anunțăm tot că Federația Rusă este un stat agresor, un stat terorist, cum procedează întreaga lume. Despre acest lucru se discuta, dacă nu greșesc, la Parlament, ca să fie declarat... Domnul Mișu, una discută, dorea să fie constatat printr-un dosar și printr-o hotărâre intrată în vigoare. Asta e. De ce spuneam că această irresponsabilitate a procuraturii după 2019 a dus la faptul că nu s-a documentat cazul din 10 octombrie 2022? Referitor la survolarea spațiului aerian de către 3 rachete croaziere. Eu am aceeași întrebare, și domnul Vovc poate interveni. Ce rol ar avea un dosar astăzi în asigurarea securității cetățenilor Republicii Moldova? Noi nu avem un răspuns deocamdată de la Procuratura Generală, cu siguranță dacă urmăresc această emisiune, poate în zilele următoare vom afla. Nu există încă o întrebare și respectiv un răspuns clar din partea Procuraturii Generale. Poate există o anchetă, poate există un dosar. Dar eu întreb altceva. Astăzi un dosar penal ar rezolva problema securității, siguranței cetățenilor? Desigur că ceea ce spune și domnul Catanu și domnul Cârnaț, orice încălcare a legislației, încălcarea spațiului aerian a Republicii Moldova, trebuie să fie constatat de procuratură și să fie intentate aceste lucruri, astfel ca să adune la dosarul încălcărilor care se întâmplă. Însă, din punct de vedere a securității spațiului aerian, noi încă pe 10 octombrie am emis un comunicat prin care am îndemnat autoritățile statului să apeleze la sprijin internațional pentru a ne proteja spațiul aerian. Și cel mai apropiat ar fi frații români, statul român, care ar putea să ne ajute în protecția spațiului aerian din Republica Moldova. Expulzarea unui reprezentant a ambasadei
Probabil acest lucru trebuia să se întâmple încă pe 10 octombrie, atunci când s-a întâmplat violarea spațiului aerian cu 3 rachete. Atunci deja trebuia să reacționăm ferm și să spunem că noi așa ceva nu acceptăm și suntem un stat independent și suveran. S-a aplicat această sancțiune întârziat. Acum deja, când vedem că cad rachete la hotarul Republicii Moldova, probabil Republica Moldova ar trebui să emită un demers către autoritățile internaționale și în special pentru Organizația Națională pentru ONU, astfel ca să constatăm aceste lucruri. Uitați-vă ce se întâmplă. Spațiul nostru a fost violat odată, uitați-vă că deja rachetele cad la hotar, solicităm sprijin internațional, solicităm protejarea Republicii Moldova și să ne ajute în acest lucru. Pentru că ceea ce a spus ministrul apărării pe 10 octombrie a spus clar, noi nu avem capacități de a ne proteja. În acest caz noi nu putem să așteptăm până la anul, cum a spus dumnealui, până vor fi pregătite pentru noi sisteme antirachetă, dar să solicităm sprijinul internațional acum, pentru că suprafața Republicii Moldova nu este atât de mare și cred că 3-4 astfel de sisteme ar fi suficiente ca să ne protejăm spațiul aerian. Pentru că dacă nu vom reacționa acum, Federația Rusă își va permite mult mai multe acțiuni și își va permite să încalce spațiul aerian de câte ori va avea nevoie astfel ca să survoleze. Și nimeni nu garantează că într-un moment dat va cădea o rachetă. Pentru că nu dar este ar putea cineva să garanteze chiar în cazul în care există un dosar pe rol, un dosar pe fapt, că cineva de la Kremlin își va pune mâinile în cap și dacă domnul, are de transport... Domnul Cas, vom lua acum întrebarea și răspunsul. Da, eu am spus, da, așa la este, toate cele ce anterior, confederație, cumpărare, trebuie numai decât de documentat cel care a atacat Republica Moldova. Aceasta este inevitabil, domnul Mișin. Dosar penal și nu nici cauză Procuratura Generală până prezentace. Aici trebuie să... Serios, ca să fie grupa operativă de procurori la fața locului. Păi, domnul Catar, de acord noastră aici. Oamenii arată ca anchetătorii, că sunt stricate acoperișurile, sunt stricate steclele. Cine din la noi a fost la fața locului din organii de ocrutire? Domnule Catar, haideți să vorbim o secundă, domnule, doar o secundă. Și poliția de frontieră a dispus supravegherea aeriană a spațiului de frontieră cu Ucraina. Sectoarele de poliție de frontieră Otaci, Ocniț au fost introduse în regimul special de activitate. Deci nu putem să spunem că absolut nimic nu se face. Păi, pentru că există și comunicarea de presă, noi cunoaștem despre aceste lucruri. Nu spunem dar că fac ei, nu fac. Pur și simplu, când s-a întâmplat o crimă, la fața locului iese grupele operative pentru documentare. Și pe urmă, hotăresc de a intenta sau nu intenta dosarul penal în condițiile legislației procesuale. Să conserveze probele care sunt aceste bucăți de rachetă sau ce mai sunt acolo, să conserveze, să ia declarații de la marturi, de la este obligație unii procesuale. Ca să vă răspund simplu așa. Din punct de vedere juridic și din punct de vedere legislației Republicii Moldova, procuratura este obligată. Nu că noi recomandăm, asta este obligație directă. Dar scrie în Constituție, da. Este garantul dreptul libertăților și interesul legitim a cetățenilor, a societății și a statului, prin procedurile penale. Trebuie să dea indicații. Da. Procurorul dosarul penal acum are un rol foarte mare, apropo. Dacă vezi că poliția nu lucrează, dai indicații. Formează un grup comun. Serviciul de informație și securitate poate să trezește din somn și face un raport către procuratură. Dar cine din procurori? Da. Cine e constitunal numit după 2019? Domnilor, invitați, eu bănuiesc că fiecare dintre dumneavoastră urmărește cu atenție și ce fac autoritățile, pentru că n-aș vrea eu să fiu în locul lor. Dar Ministerul Afacerilor Interne, acum, bun, poate și Ministerul Apărării are un comunicat, dar cu 53 de minute, deci în această seară, Ministerul Afacerilor Interne a avut un comunicat, s-a discutat inclusiv cu omologul ucrainean, Denis Mănăstârski, în legătură cu incidentul produs în această dimineață. S-a pus în legătură cu stadiul anchetei, deci anchetă e în desfășurare. Păi, eu întrebam ceva. Avem și pauză de publicitate, eu întrebam altceva. Dincolo de anchete, dincolo de dosarele penale care cu siguranță ar trebui intentate, dincolo de asta, autoritățile astăzi ce pot face, inclusiv prin presiuni politice, diplomatice. Vă spun foarte clar, există grupul 56 de țări în care face parte Republica Moldova, formatul de la Ramstein, așa numitul, pe Ucraina. Eu cred că Republica Moldova de urgență trebuie să beneficieze de faptul că face parte în acest grup,
care ajută Ucraina cu expertiză și cu echipamente militare, să depună o cerere privind acordarea Republicii Moldova gata de donații a unor echipamente pentru a avea aceste radare, ca să putem și noi să controlăm cât de cât spațiul aerian, să vedem cine, ce intră și ce iese în spațiul aerian, și pentru a avea și niște, eu știu dacă e posibil, eu știu că ele sunt scumpe, dar oricum, Ucraina ne primește. Să ne dea și nouă antirachetă, măcar ceva de genul. Domn Mihail, bună să vă dea racheta, dorea să poți manevra aceste tehnologii. La noi armata națională nu este dotată. Ucraine, nu avem specialiști. Ucraine ne învață. În 2014 Ucraina, dacă s-a învățat a apăra, și este o națiune foarte mare. Dar de ce era momentul în prezent să fim și noi o națiune aproape de Ucraina? Că spațiul nostru este agresat de Federația Rusă. Păi, asta e. Domnule Cărnaț, faptul că nu cunoaștem nu ne împiedică să cunoaștem sau să nu învățăm. Acest lucru... Nu, eu nu merg faptul este, vorbesc de aspectul Confederației cu România la aspectul legat de apărare Republicii Moldova. Până facem o confederație după planul dumneavoastră, trebuie să facem ceva și cu puterile noastre. Am înțeles că pleacă la București președintele Republicii Moldova și s-ar putea mai asandu, inclusiv problema respectivă s-o ridice. Why not? Când revenim din pauza de publicitate, discutăm și despre sateliții care orbitează spațiul politic. Rusesc, politic și care se află în Republica Moldova sau au... Șoarece joacă pe masă și nimeni nu-i prinde, au da? Ca țintă Republica Moldova. Vom avea și eu o surpriză să ne aducem aminte despre acei actori care astăzi sunt vizați în mod direct și care iese deci la suprafață cum au lucrat cu FSB-ul rusesc. Revenim după câteva clipe. Vă zic așa, îl beți, una din voi rămâne aici pe divan și el alt îți duce în partea și el alt. Satul nostru a murat cu totul altfel decât cu moriștile este atâle. Parcă și în Europa, ui. Vreți să vă uitați cum e înăuntru? Da, spate. Hre. Vântule, măria ta, tu degeaba nu mai sta. În inima ta ai fost, ești și mai bun bauză din lume. Așa, băi, de atâta ne-am născut, băi. Ca să înălțăm numărul de tâmpiți pe fața pământului și învățăm noi unul de la altul. Partenerul serialului Întreprindere de stat Radiocomunicații. Sunt aproape 10 ani. Păi așa s-au schimbat atât de mult încât eu câteodată privesc și am impresia că asta nu s-a întâmplat cu mine. Fiecare om are istoria lui și copiii noștri probabil că trebuie să inspire din istoriile acestea. De câte ori revăd aceste filmări, mă teleportez acasă. De fapt, este o cinematecă a vieții. Ar trebui să fie în biblioteca oricărui om. Dacă să mă repetă emisiunea când să împlinesc și eu vreo 80 de ani, o să intrăm o gradă și o să vedeți schimbările care sunt. Nu știu, eu când merg acasă, eu primul lucru care îl fac când intru pe poartă, zic bună ziua mama, bună ziua tata. Pentru că ținem la amintiri, Asfalt de Moldova, revenirea acasă, în fiecare duminică, de la ora 20, la Jurnal TV. Sute de ore de antrenamente.
Fără compromisuri. Fără slăbiciuni. Maestria se obține prin sacrificiu și perseverență. Câștigă lupta cu tine și poți depăși orice obstacol. Domină confruntarea înainte ca ea să înceapă. Dar și ești așa de rău. N-ai mâncat nimic astăzi? Ia hai cu mine să te hrănesc. Chef de gătit. Harta de a învinge poftele în fiecare weekend la Jurnal TV. Я произошло. Постреляли по бит. Вот скажите, куда мне ехать? Faimosul avion Maria a fost bombardat de către armata rusească. Видишь на улицу, как будто как Чернобыль, зона отчуждения. Пришли сюда для того, чтобы отстоять свои права как студента. Крылей косы, да мы можем. Репортажи, мнение компетентных специалистов. Все самое актуальное из первых рук. Я хотел, чтобы было покоя и счастья. Новости Журнал ТВ в прямом эфире с понедельника по четверг в 21. Venim la discuții, domnilor și domnilor. Spuneam că o să continuăm cu un alt subiect, dar dacă mai sunt câteva comentarii de făcut pe prima parte a emisiunii, vă rog să o faceți. Ceea ce a spus și domnul Cârnaț, mâine am înțeles că președintele țării merge la București și ar fi bine să solicite acolo suport până când obținem ajutor internațional, să solicite suport măcar din partea României până ca să securizăm spațiul aerian. Dar temei juridic de a solicita suportul, tu trebuie să semnezi un acord. Pentru momentul confederație nimeni nu încurcă să o facă cu aceasta. Confederație poți semnezi un acord bilateral militar. Dar un moment, ca să, acest acord militar, anume pune cimentul rezolvării problemei militare prin confederație. Asta e rezolvarea. A trebuit să vii cu un proiect de document ca să lumea să înțeleagă ce înseamnă confederația asta. Între mine și Moldova, să fiți zbătut mai întâi specialiști. Apropo, de domnul, drept, de să vină la domnul poliție. Domnul Mihaieș, în 1917, când s-a format Republica Democrată Moldovenească, fix a mers pe varianta respectivă a unei confederații și în baza acestei confederații, Marghiloman a trimis 3 divizii militare pentru a asigura independența tinerii republici. Și ca rezultat, la 27 martie s-a votat Actul Unirii. Adică în istoria Republicii Moldova există astfel de exemple. N-am discutat azi, domn profesor Asenie, această întrebare detaliată. Trebuie un proiect de document, să-l citim. Să-l dar cât e de a face un proiect respectiv, domnule? Așa de simplu, noi aici nu avem proiect cu Transnistria. Dacă guvernarea ar apela la specialiști, noi în jumate de ore am făcut acest proiect. Principalul să fie intenția. Pentru a garanta securitatea cetățenilor pe acest teritoriu. Dar referitor la procuratură, trebuie să ne informeze. Pe 10 octombrie, când s-a survolat spațiul aerian al Republicii Moldova de 3 croaziere, s-a intentat dosare penale, s-a investigat până la urmă, ce probe a acumulat și ce acțiuni din partea oficialităților s-a făcut în raport cu aceste acțiuni. Dacă s-a ajuns discuția aici, că o concluzie, societatea, nu știu. Societatea trebuie să cunoască că în stat există organe de drept care au obligațiuni de a-și realiza funcțiile care le au. Dar adică, trebuia nu băbuțile și moșnegeii cei care erau prin sat să comenteze ce s-a întâmplat. Domnule Cătan, în Republica Moldova este material jurnalistic. Trebuia să mergi la Naslapcea și să nu întrebi oamenii de acolo prin ce au trecut în acele momente de groază? Trebuia la fața locului să fie organele de drept și să dea informații pentru popor ce s-a întâmplat, de fapt, în Republica Moldova, ca oamenii să cunoască acest lucru. De acord, și aceasta nu-i nimic ceva deosebit. Uitați-vă! Ce nu s-ar întâmpla în Ucraina, chiar în condițiile de război, când nu este posibilitate, și poliția, și securitatea, și toate organele activează documentând caz cu caz. Noi avem atâtea încălcări flagrante a acordului moldorus cu privire la principiile de reglementare pașnică a conflictului armat. Și nu se intentează dosare penale pe furtul oamenilor din țară.
și alte chestiuni care trebuie să fie documentate. Noi putem face justiție aici la televizor, dar trebuie justiție să o facă procurorii, organele de urmărire penală competente. Eu de acord, domnul Mișa, asta nu e justiție. Noi pur și simplu, în conformitate cu Constituția, avem organe abilitate pentru care primesc salariu să-i acționeze. 1, 2, 3. Organul abilitat să investigheze aceste crime este procuratura. Și aceste organe a procuraturii trebuie să fie investite în funcții legal și constituțional. Pe un mandat de 7 ani de zile, așa cum a fost numit în 2016 primul procuror. Însă, în prezent noi avem interimate peste tot, și la Procuratura Generală, și la Procuratura Anticorupție, și la Procuratura pentru crime organizate. De aceea, la Anticorupție n-ați făcut actualizarea? Nu, vorbim vice de acum. Aici trebuia să iasă la procurorul teritorial. La ce avem interimate acolo? Aceasta merge pe varianta. Ca să înțeleagă și cei care ne privesc, toate aceste dosare sunt importante nu pentru momentul de față, dar pentru viitor. Istoria ne arată că orice război odată și odată se termină, iar statul agresor este pus să răspundă pentru toate erorile care le-a făcut parcursul războiului. Anume, din această cauză trebuie să facem dosar la fiecare ilegalitate care se întâmplă, la fiecare crimă de război. Nu mă fac de acord. Au murit 500 de oameni în stânga Nistrului în baza acestui război, Rusia împotriva Republicii Moldova. Câte dosare penale s-au intentat? Domnul Catar, numai 2 sau 3. Împotriva Rusiei. Câteva dosare, da. Mai departe, au dispărut peste 1000 de persoane. Iarăși, dar eu vorbesc de războiul care este înghețat, domnul Mișu. Dar nu vrem să facem emisiune de arhivă. Dar care are legătură direct cu istoria? Războiul de astăzi, război de 92? Vreți să vorbim într-o oră și jumătate la zi, dar să facem parhivă iarăși? Nu. Eu vorbim despre dosare penale și persoane care trebuie să răspundă penal. Ce se întâmplă? Bun, noi avem un pericol care vine de pe linia războiului hibrid și ați menționat în această emisiune despre aceste rachete care survolează teritoriul Republicii Moldova și care e o sfidare a neutralității Republicii Moldova. Cum catalogăm și ce facem cu sateliții Kremlinului care activează astăzi în Republica Moldova pentru destabilizarea țării din interior? Astăzi e plină țara de proteste, oamenii care ies la proteste pe bună dreptate vorbesc despre criza socială, doar că puțini dintre ei înțeleg de unde se trag aceste crize sociale, tot de acolo de unde primesc și banii pentru ca să iasă. Bine, pentru toți este clar care este interesul Federației Rusie în zonă, este să destabilizeze Republica Moldova. Vedem că partidul ușor, pe lângă finanțarea din partea lor, deja primesc și televiziuni din partea Federației Rusie. 2 televiziuni au fost transferate către exponenția partidului ușor. Iar protestele care se întâmplă, pentru noi, ca partid politic, nu este clar de ce nu se acționează mult mai rapid. În primul rând, platforma DA a solicitat încă în august anul trecut ca reprezentanții puterii cei cu drept de sesizare la Curtea Constituțională să solicite scoaterea în afară legii a partidului Șor. Acest lucru nu s-a întâmplat atunci. În iulie a fost deschis un dosar penal pentru finanțare ilegală, pentru fals în rapoartele financiare, și vedem că acel dosar deschis în iulie, pentru care a fost ridicată imunitatea lui Marina Tauber, încă nu a ajuns în instanță. Tot se cumulează probe. Și cel mai interesant este că în acest dosar se incriminează doamnei Tauber falsificarea rapoartelor financiare, pe când ea a fost scoasă din alegeri de la Bălți tot pentru falsificarea rapoartelor financiare. Și acolo nici nu am auzit de un dosar penal să fie deschis. O să vă spun, poate e o informație nouă pentru dumneavoastră și pentru restul invitaților, dar haideți să discutăm și câteva chestiuni care vizează Partidul Ușor. Surse din cadrul Ministerului Justiției mi-au comunicat că se lucrează și e un draft deja pentru a propune Curții Constituționale declararea Partidului Șor în afara legii. În august 2021, platforma DA nu a solicitat pur și simplu scoaterea în afara legii, dar a fost transmis draft către președintele Parlamentului, ministrul Justiției, președintele țării, persoanele care au drept să solicite Curții Constituționale scoaterea în afara legii. Astfel că acest draft el este de anul trecut. Întrebarea de ce nu s-a acționat până acum. Și o altă problemă, pentru că
pentru mine chiar este jenant comunicatul SIS-ului de astăzi, referitor la investigația care a fost făcută publică cu agenții FSB, cum este susținut partidele proruse în Republica Moldova. Noi am văzut investigația și ne-am sesizat. Instituțiile statului care asigură securitatea statului ar fi trebuit ei să cunoască aceste lucruri de mult timp, pentru că noi despre asta vorbim. Finanțarea ilegală a partidelor proruse. Au fost găsiți 3,5 milioane lei. Finanțarea ilegală din surse proruse, poate ați vrut să spuneți. Din surse proruse. Au fost identificați 3,5 milioane lei. Arestat persoana care împărțea banii în țară. Dar de ce nu se identifică robinetele? Pe unde vin? Care sunt schemele? Pentru că aceste finanțe vin de peste hotare. Partidul Socialist și despre asta s-a vorbit. Cauzul Bahamas. Cred că sunt și multe alte. Și instituții statului ar trebui să știe toate metodele prin care se finanțează aceste partide și să închidă aceste robinete, toate aceste scheme, ca să nu mai poată să folosească banii ăștia în destabilizarea Republicii Moldova. Pentru că la moment s-au luat 3,5 milioane, dar vedem că băieții schemele de import a finanțelor în Republica Moldova continuă și își permit cu nonșalanță să obraznic să facă mai departe proteste în fiecare weekend. Deoarece ai pomenit raportul RISE, am vrut să intervin și să spun că acest raport de astăzi este unul foarte bine documentat și conține un material foarte și foarte interesant, așa numit raportul din 22 iulie a unei organizații afiliate FSB, care se numește Alpha Group, pe Republica Moldova, care este unical documentul ăsta. Eu bănuiesc că el a fost furat sau cumpărat cumva de pe agentura FSB-ului, pentru că documentul ăsta nu este un raport de politolog, pentru că a consultat un partid, cum erau până acum publicate, și nu numai de RISE, dar și în presă au apărut mai multe documente de genul ăsta. Chiar Igor Dodon, dacă vă aduceți aminte, când a filmat el acel clip de la victoria lui Ceban la alegeri, el a deconspirat toată rețeaua asta a FSB-ului, care a lucrat pentru asta. Din punct de vedere a agentului, el a făcut deconspirare. De serviciu. Da, domnul Mihai, este jenant, știți ce? Că modul cum sunt achitați protestatarii lui Șor a fost investigat de ziarul de gardă. Modul de finanțare ilegală și cum agenții FSB consiliază partidele din Republica Moldova a fost iarăși arătat de jurnaliști. Ce fac instituțiile statului? Acolo că, noi, știți, poate mai bine ar fi jurnaliștii să-i punem să lucreze în SIS, să lucreze în procuratură și să facă mai repede regulă decât cei care stau. La momentul actual, asta este într-adevăr de acord cu dumneavoastră. Ce am vrut să zic aici? S-a ajuns acolo că Statele Unite ale Americii au venit cu trezoreria Statelor Unite cu acel document de sancțiuni și pune Republica Moldova într-o lumină foarte proastă. Adică țările străine se ocupă de corupție în Republica Moldova, de oligarhie în Republica Moldova, iar Republica Moldova nu are instrumente. Acum ce trebuie să facă Republica Moldova trebuie să înțeleagă guvernanții. Voi nu puteți să luptați cu oligarhii, cu Șorul, cu Plahotniuc și cu restul, cu legislația votată pe timpul lor. Voi trebuie să transpuneți în legislația națională acele posibilități acele sancțiuni care au fost aplicate de a fi cumva implementate în legislația națională, pentru că altfel o să rămână acel raport doar pentru Statele Unite. Bună oară, domnule Mihai. Da. A venit cu o propunere în acest sens și domnul Igor Munteanu, dar aceleași surse de la Ministerul Justiției am câteva surse care m-au comunicat că se lucrează și la o lege gen Magnitsky Act național. Pentru de 100 de ore am spus, trebuie o lege antiolegală. Deci vă spun că se lucrează. Deci asta aș vrea să comentați. În 2020 în Parlament, știu că s-a discutat și vorbit. A elaborat proiectul. Vorbesc despre faptul că ar putea să se materializeze în curând. E una, dar doilea, că noi trebuie să avem un organ de stat și noi plătim impozite. Avem un organ care se numește Serviciul de Informație și Securitate. Asta ar trebui să fie domeniul lui. Spionii, finanțările străine. Noi aflăm de la ziariști. Băi, rușine mare, băieți, de la SIS. Noi aflăm de la ziariști, nu de la voi chestiile astea. Voi trebuie să depuneți rapoarte la procuratură. În fiecare zi să-i bombardați cu rapoarte. Am prins un spion. Uitați-vă finanțare, uitați-vă oligarhii. Dar noi aflăm din presă și de la Statele Unite, de la Departamentul de Stat. Deci eu cred că SIS-ul trebuie desființat, în locul lui trebuie făcut un organ cu competențe foarte clare de luptă împotriva terorismului, împotriva extremismului politic, împotriva fake news-urilor,
și să fie reangajați în baza unor criterii foarte clare. Să nu se întâmple. Mergeți pe un drum foarte sensibil dacă STIS-ul ar lupta și pe fake news, că aici... Dar fake news, ce se lupte cu fake news dacă nu STIS-ul? Există discuții serviciul de informații și securitate și-a luat, competențe care le aranjează. Serviciul de informații și securitate. De a primi informații și a da informațiile respective. El cândva a fost organ de urmărire penală. Fără competențe de urmărire penală, informațiile lor fiind transmise în alte organe, în procuratură, la interne sau în altă parte, ele poate să evapore. Da. Și ce se întâmplă? Domnul Cădan, nu vă aduceți aminte pe timpuri când se discuta despre reforma SIS, era vorba ca SIS să nu mai fie după structura, după chipul și asemănarea miliției politice vechi? Noi totdeauna ne gândim și singur ați condamnat trecutul. Trecutul ne-a demonstrat că trebuia la prima etapă ca SIS-ul să nu aibă organ de urmărire penală. Acum, când noi suntem supuși presiunilor din afară, când asupra noastră se simte agresiunea armată a Federației Ruse, este necesar de împuternicit organele în condițiile de situație excepțională, cu competențe excepționale. Anume, SIS-ul eu consider că ar trebui să aibă organ de urmărire penală, ca toate informațiile să fie realizate în dosare penale și dovedite cele crime care sunt. Fiindcă informația doar către organe respective. Nu dă posibilitate de intenta dosar. Avem o scurtă pauză de publicitate, revenim tot atunci și o să vă arătăm și un filmuleț să ne aducem aminte de cei care astăzi spun că vor reveni în politica moldovenească, cum chefuiau pe legile votate ei și pe banii contribuabililor, adică ai voștri și ai noștri împreună. Revenim în câteva clipe, stați aproape. Vă zic așa, îl beți, una din voi rămâne și pe divan și el altul duce în partea și el altul. Satul nostru a morat cu totul altfel decât cu moriștile astea tăle. Parcă și în Europa, ui. Vreți să vă uitați cum e înăuntru? Da, spate. Hne. Vântule, Maria ta, tu degeaba nu mai sta. În inima ta ai fost, ești și mai bun din lume. Așa, băi, de atâta ne-am născut, băi, ca să înulțăm numărul de tâmpiți pe fața pământului și învățăm noi unul de la altul. Partenerul serialului Întreprindere de stat Radio Comunicații. Sunt aproape 10 ani. Păi așa s-au schimbat atât de mult încât eu câteodată privesc și am impresia că asta nu s-a întâmplat cu mine. Fiecare om are istoria lui și copiii noștri probabil că trebuie să inspire din istoriile acestea. De câte ori revăd aceste filmări, mă teleportez acasă. De fapt, este o cinematecă a vieții. Ar trebui să fie în biblioteca oricărui om. Dacă să mă repetă emisiunea, când a să împlinesc și eu vreo 80 de ani, o să întrem o gradă și o să vedeți schimbările care sunt. Știu, eu când merg acasă, eu primul lucru care îl fac când intru pe poartă, zic bună ziua mama, bună ziua tata. Pentru că ținem la amintiri, Asfalt de Moldova, revenirea acasă.
în fiecare duminică de la ora 20 la Jurnal TV. Sute de ore de antrenamente. Fără compromisuri. Fără slăbiciuni. Maestria se obține prin sacrificiu și perseverență. Câștigă lupta cu tine și poți depăși orice obstacol. Domină confruntarea înainte ca ea să înceapă. Dar și ești așa de rău. N-ai mâncat nimic astăzi? Ia hai cu mine să te hrănesc. Chef de gătit. Arta de a învinge poftele. În fiecare weekend. La Jurnal TV. Как произошло? Постреляли, побили. Вот скажите, куда мне ехать? Faimosul avion Mria a fost bombardat de către armata rusească. Vedeți la uliță, ca bută ca Cernobile, zona atiujdenie. Prișli suda de pentru să atstăiați svoi prava ca studentă. Trebuie cu asta, dar nu mă mam. Репортажи, мнение компетентных специалистов. Все самое актуальное из первых рук. Я хотел, чтобы было покоя и счастья. Новости Журнал ТВ в прямом эфире с понедельника по четверг в 21:30. Sunt peste 780 de oaspeți. Vor avea loc și lansări de carte. Da. Iată, o asemenea minunăție de carte va fi lansată. Vorbeam de importanța acestei reuniuni pentru că s-au deschis ușile spre coproducții. Te rog să ne vorbești despre această ediție a zilelor, ce filme vin și ce noutăți vom avea. Anul ăsta avem acoperit aproape toate filmele cu invitați, deci e o ediție destul de interesantă, iar capul de afiș fără îndoială este... Am revenit la discuții în platou. Domnul Cârnaț, câteva comentarii de adăugat. Am două, trei concretizări. Noi ne-am format ca și stat în 1991 pentru a grada următoarele valori. În primul rând, pluralismul de idei și pluripartitismul, fiindcă noi ne-am luptat cu unica ideologie a comunistă care a fost în perioada sovietică. Acum, colegii mei de platou propun declararea unui partid în afara legii, deoarece au sursă neclară de finanțare. Domnul Vov, ține minte prea bine că în platforma a formulat o sesizare la Curtea Constituțională, da, prin care Curtea i-a respins această sesizare, fiindcă autorii, și atunci le-am spus, nu, depuneți, fiindcă în conformitate cu legea avem trei subiecte care pot seza Curtea Constituțională. Astea președintele, procurorul și ministrul justiției. Păi și acum le-am transmis acestea. Acești trei subiecte, dacă atunci președintele Republicii Moldova. Adică și a Parlamentului. Așa, Parlamentul, da. A Parlamentului, nu știu, aici mi se pare trei subiecte. Însă mă reîntorc. Eu sunt de părerea că 70 de ani Partidul Comunist al Uniunii Sovietice a săvârșit crime deosebit de grave împotriva poporului Republicii Moldova și uitați-vă, Secera și Ciocanuș până în prezent este în vigoare. De aceea eu sunt de părerea că partidul politic este compus din oameni. Oamenii care au săvârșit crime, ei trebuie să fie identificați și trași la răspundere penală. Fiindcă partidul înseamnă oameni. Și partidul Șor a fost ravnopravie din 1996 înregistrat. Dacă tu l-ai închis pe Șor, partidul respectiv, peste noapte apar zeci de Șor, fiindcă legea cu privire la asocierea în partide politice este una light, foarte ușoară. Îi destul numai 1000 de oameni să acumulezi și peste noapte înregistrezi... Domnule Cârnaț, dar ce se întâmplă în cazul în care, potrivit acelei inițiative pe care tot am zis-o că a fost o variantă a ei, da, ați spus și dumneavoastră, Magnitsky Act, varianta moldovenească, ar prevedea sancțiuni nominale
cu interdicția de a ocupa anumite funcții sau a desfășura. Dar aceste interdicții activități trebuie să fie concretizate prin hotărârea instanței de judecată, definitive și revocabile. În caz contrariu, tu încalci principiul prezumției nevinovăției și dreptul la apărare. Însă mă reîntorc la finanțare. Domnul Vovc, la noi Republica Moldova se cunoaște de 30 de ani de independență că partidele filoruse sunt finanțate de Federația Rusă. Nici cauz nu cere în afara legii să fie declarat Partidul Socialiștilor. Avem cazul clar Bahama. Uitați-vă dosare penale chiar astăzi, s-a cerut de ridicarea imunității ex-președintul Parlamentului, doamna Zinaida Greceanu. Acea președinte a Parlamentului care a semnat declarația cu privire la stat capturat. Vă imaginați sau nu? Care astăzi i-a punit dosar penal împotriva ei pentru finanțare ilicită a Partidului Socialist. În acest considerente, toate partidele care au proveniență ilegală să fie declarate în afara legii. Însă, aceasta intră în contradicție cu principiul pluralismului și al democrației, fiind că tu lucrezi sau lupți cu un partid care e de opoziție, un partid care te critică pentru guvernare. Așa ceva e convinabil. Dar stați un pic, nu, aici un domnule Vovc, dar ce facem, noi ce facem în cazul în care... Nu, dar ei se află în opoziție, ei au reprezentanță în Parlament. Nu, domnule Cărnați, dumneavoastră, eu înțeleg, dumneavoastră sunteți doctor în drept, dar pe de altă parte, cred că aici trebuie să asigurăm și pluralismul de idei în această emisiune. Haideți să ne spuneți în cazul ăsta, ce facem cu partidele, chiar dacă suntem într-un stat democratic și asta vrem să facem din Republica Moldova, ce facem cu partidele care sunt finanțate de către un alt stat care lucrează în detrimentul statului Republica Moldova? Și sub denumirea de democrație și pluralism politic, noi dăm voie cu bani foarte mulți ca cineva de la Kremlin sau de mai nu știu să influențeze procesele politice. Legea partidelor, o prevedere foarte interesantă. Ministrul Justiției are dreptul să deseze la Curtea Constituțională să interzică orice partid. Eu cred că această prevedere trebuie dezvoltată de actualul Parlament, de introdus niște precizări acolo, pentru că, pe de o parte, să fie garantat dreptul de care spune domnul Cărnaț la asocieri, pe de altă parte, CEDO dă dreptul statelor membre, Curtea Europeană a Drepturilor Omului și Convenția Europeană a Drepturilor Omului, să interzică anumite partide și în Spania au fost interzise două partide extremiste basce. În Belgia a fost interzis un partid flamand extremist. Și ei s-au dreptat la Curtea Constituțională și au pierdut aceste partide. Pentru că Curtea Europeană și CEDO oferă posibilitatea în interesul securității naționale și securității cetățenilor ca statele membre să aibă acest instrument de interzicere a partidelor. Nu și la noi este, domnul Mihăiești, numai că noi am avut cazul ăsta Renato Osatăi. În 2014, un partid care avea șanse reale să ajungă în Parlament, prin înțelegeri obscure, l-au declarat în afară, sau l-au scos din cursa electorală. Din cursa electorală. Un partid care avea șanse reale să ajungă în Parlament, mai mare pedeapsă o primit-o decât cel care declară în afară lege. A fost o decizie în acest sens. Curtea Europeană a pedepsit Republica Moldova pentru astfel de acțiuni. Însă, eu ce vreau să dau concluzia următoare, că partidul e format din oameni, cei care au luat bani de la Bahama, cei care au finanțat, identificat, prinsis prin procuratură, poliție, dosare penale și condamnați. După aceea, partidele se curăță. Dar dacă nu mergem după acest principiu, toate partidele, domnul Mișin, toate partidele, și de dreapta, și de centru, și PAS-ul, eu vorbesc, trebuie să demonstreze că n-au avut finanțare obscură la campanie electorală, cât și în prezent de asumă partidului. Și eu sunt de acord cu dumneavoastră. Legea e lege și trebuie să fie aprobată. Nu poți să mergi anticonstituțional și antidemocratic împotriva unor partide politici. Cât de tare nu ne-ar plăcea el. Cât luăm? Partidul Socialistul este intentat dosar acum pe finanțare. Trebuie să probeze, să prezinte. Cât ține de partid ușor, de aia noi și-am solicitat de mai demult, pentru că există deja. Partidul ușor a fost scos din cursa electorală pentru alegerile din Chișinău, Regina Apostolă, scoasă pentru finanțare ilegală în campanie electorală. Au fost scoși din alegerile prezidențiale, au fost scoși din alegerile repetate de pe circunscripția Hâncești. Când tot a fost scos pentru corupere electorală și finanțare, adică sunt deja precedente. Dacă au fost prezentate aceste lucruri, deja se poate deacționat. La Partidul Socialiștilor, instanțele de anchetă trebuie să prezinte acest cazul Bahama să ajungă la o finalitate. Dar aici deja au fost prezentate. Tauber a fost scoasă de la Bălți. De ce nu există un dosar penal măcar pe cazul ăsta că a fost? Pentru că acolo a fost falsificarea raportului către CEC. A fost scoasă și coasa s-a finisat. Dar aici trebuia deja de atunci să fie din toamna anul trecut. Avem un filmuleț pe care l-am pregătit.
și o să-l punem acum pe post, să ne aducem aminte de cei care își fac griji astăzi pentru Republica Moldova. Vorbim de cei care au fugit din țară pentru că odată ce s-au pomenit în afara bărcii politice și cetățenii i-au sancționat, au dat bir cu fugiții, iar odată ce avem sancțiunile impuse de Trezoreria Statelor Unite, au și dat zvon că ei sunt foarte îngrijorați de cetățenii Republicii Moldova. Dar până acum două zile, timp de trei ani, au tot preferat să se ascundă și la încercările și a autorităților și a noastră să îi găsim nicio șansă. Dar să ne aducem aminte cât de bine chefuiau ei atunci și mai ales cât de mult își făceau ei grijă pe vremea când aceștia erau la guvernare. Ca să înțelegem și să discutăm după aia ce înseamnă revenirea acestora în politica din Republica Moldova. Haideți să urmărim. Dragi prieteni, добрый день. Нам с вами их придется за их ушки вытащить из кабинетика и выкинуть, как нечисть, из нашей с вами страны. Смотрите и наслаждайтесь. Tare-mi vine să mă duc din această țara mea, pe care un haiduc o vrea, pe care un haiduc o vrea. Din această țara mea, pe care un haiduc o vrea, pe care un haiduc o vrea. Și-o vrea veșnic servitoare, să slujească până moare. Moare ea că el săracul n-are moarte ca și dracul, n-are moarte ca și dracul. Moare ea că el săracul n-are moarte ca și dracul, n-are moarte ca și dracul. Frunză verde, viață grea, țara mea nu-i țara mea, țara asta nu-i ca mâine, dacă plahotniuc rămâne. Spune Rogina liniștit, hai liniștit, nu ne interesează pentru că ne ar curul. Spune Rogina liniștit, hai liniștit, nu ne interesează pentru că ne ar curul. Am o întrebare, nu aveți așa o disonanță cognitivă când vedeți aceste imagini și le contrapuneți cu declarațiile pe care le-a făcut într-un interviu, nici nu știm cât de veritabil este acel interviu, de altfel, despre revenirea în politica moldovenească. Cu siguranță este așteptat, dar să ajungă la hotarul Republicii Moldova. Cred că acest lucru este dorit de către toată lumea. Da, domnule Cătan. Eu consider că această persoană, cum este Plahotniuc, un criminal care a fost figura principală în uzurparea puterii în stat, în capturarea procuraturii, curții constituționale, Ministerul Afacerilor Interne, altor organe respective,
Vă zic, el văzând de acum că Statele Unite ale Americii îl consideră ca un criminal și trebuie să fie supus sancțiunilor conform legii Magnitsky, respectiv se face un fel de victimă politică prin faptul că el de acum se include în politică. Aceasta este un fake, cred că o încercare disperată a lui Plahotniuc, care nimeni nu o să ia în serios. Organele de drept, eu cunosc faptul ăsta, îl așteaptă să-i pui cătușele și să stea la dubală pentru toate crimele care le-a săvârșit. Ce anume este, dar este fake? Adică, din partea lui Plahotniuc, vă zic că e aruncată, știți, așa, o idee ca să-l considere cineva că el mai are capacități de politician care poate să facă ceva în țară. Da, ca și mesaj, dacă e să comentăm cu toată lumea aici în platou. Numai eu sau ați văzut și dumneavoastră o ușoară diferență când a anticipat ce va face? Revenirea în politică, nu revenirea în țară. S-a adresat cuiva? E un mesaj pentru cineva anume? Acesta este un mesaj de a se justifica față de oamenii din Republica Moldova că el va continua politică. De fapt, el își conducea în Republica Moldova când nu se știa nimic despre dânsul. Foarte mulți oameni sunt în procuratură, sunt în interni, sunt în alte structuri ale statului care le informează despre situație. Și slăbiciunea guvernării că nu trage pe nimeni la răspundere penală până când același Stoianoglu, câte dosare i-au intentat, dar așa după cum văd eu, procurorii n-au documentat suficient ca să fie tras la răspundere. De ce se tărăcânează examinarea sau numirea în funcție a judecătorilor? Sunt chestiuni care sunt legate de tergiversarea dosarelor special, vă zic, sau fabricarea dosarelor într-așa fel ca să nu fie dovedită vinovăția persoanei respective. Inclusiv, el a spus și o chestiune care e foarte importantă și eu am sesizat-o, dosarul cu privire la Culioc. Eu n-am făcut nicio declarație ce a fost și cum, în ce condiții eu am dat-o. Și chiar într-adevăr, nu poate exista un dosar penal fără persoana care a declarat că el a dat mită, da, respectiv. Da. Domn Catanu, domnul Reniță a publicat poze din dosar unde cu declarația lui Vladimir Plahotniuc și lui Sergei Yaralov, adică declarațiile astea au fost puse. Faptul că el acum nu le recunoaște este o altă întrebare, dar au fost astfel declarații puse în fața anchetatorului. Întrebarea în picioare, cea din start. Cui este adresat acest mesaj? Pentru că cei care cunosc de subturile și au urmărit fiecare episod din tot acest proces, cunosc mult mai multe detalii, iată, domnul Oamenilor Bovca a venit care, și cu care nu înțeleg această declarație a lui că el intră în politică, e cu adevărat, el o să fie politician, adică pretinde de a avea o funcție în stat, de a avea un partid respectiv. Eu aș vrea să vă întreb, iată, domnul Mihaieș, domnul Bovca și domnul Cârnaț. Noi avem câteva procese care se întâmplă în paralel. Avem această investigație RISE. Avem sancțiunile impuse de Trezoreria Statelor Unite. Avem mai multe adevăruri care ies la rampă despre Ilan Șor și legăturile cu Kremlinul. Mai aveam toată povestea cu Delavaia Rasia și rolul lui Igor Dodon. Avem astăzi încă o persoană pusă sub învinuire, Zinaida Griceanu. Toate aceste detalii fac parte probabil dintr-un tablou mai mare. Acestea sunt doar elemente de puzzle. La ce scenarii vă gândiți când le luați pe toate împreună și încercați să le combinați între ele? Bine, aici declarația lui Blinken e foarte clară. El pe Șor și pe Plahotniuc îi pune în jocul rusesc. Și aici, apropo, un detaliu foarte curios și interesant deopotrivă. De ce Platon lipsește din acea listă? Platon lipsește pentru că americanii nu îl consideră oligarh. Nu are mass media și nu are partid. Deci Platon, mai degrabă, este un jucător pe piața financiară care s-a folosit de politicieni și de justiție în anumite momente.
Pentru că eu, în cazul lui Plahotniuc și al lui Șor, e mai clară apartenența lor politică. Pentru că la oligarhi, când trebuie să fie trei componente, una. Păi sunt persoane asociate, în cazul lui Ilan Șor. Domnul Mihai, și aici o să vă contrazic și întrebarea este pertinentă. De fapt, cum a spus și ambasadorul Statelor Unite în Republica Moldova, persoanele care au fost incluse pe această listă au fost incluse pentru fapt că au colaborat cu Federația Rusă și au reprezentat interesele Federației Ruse în Republica Moldova. Platon este capul schemei la Undromat. Adică pentru noi, și inclusiv pentru noi a fost întrebarea aceasta, de ce nu s-a regăsit și el în această listă? Pentru că el este unul din exponenții principali care a făcut jocurile Federației Ruse de Republica Moldova. Trebuie să conțină trei componente. Prima, trebuie să aibă prezență semnificativă în partide, să dețină partide sub control direct sau indirect. Trebuie să dețină mass media suficientă ca să-l poți numi oligarh. Trebuie să dețină surse financiare importante. Deci, La Plahotniuc și la Șor, toate trei componentele sunt prezente. Eu zic din punct de vedere americanilor, încerc să ghicesc. Și la Platon, punctul financiar coincide, punctul mass media, nu știu dacă știți, sau partidii care le deține Platon, poate el s-a folosit de ele. Aici eu cred că e diferența dintre aceștia. Cum comentați faptul că au ieșit la rampă imediat după ce... Pentru că e foarte simplu, ca să raportul Departamentului Trezoreriei de Stat înseamnă sancțiuni foarte severe internaționale. Să știți o chestie, Statele Unite urmăresc aceste persoane oriunde pot ele în toată lumea. Statele Unite este o țară care are justiție globală. Și persoanele respective sunt în pericol de a fi reținute, de a fi sechestrate conturile lor. Și în acest context, sigur că ei încearcă să apere. Din punct de vedere al lui Plahotniuc, el, prin declarația respectivă, a dorit să transmită câteva mesaje. Primul a fost mesajul intern, că eu mă reactivizez și eu revin. A doilea a fost mesajul extern, că el se poziționează și toți jucătorii care, inclusiv Statele Unite, România și restul, să ia cont de declarația asta. Acum este altceva important. Care sunt măsurile de reacție ale Guvernului Republicii Moldova, de Justiției Republicii Moldova și ale actorilor politici, pentru că el acolo are un mesaj către politicieni, dacă ați observat. Pentru că dacă politicienii Republica Moldova vor răspunde la chemările lui și vor colabora cu el, e una, dacă vor refuza, nu va avea instrumente. Guvernul și autoritățile naționale trebuie să gândească un mecanism prin care sancțiunile trezoreriei să fie aplicate inclusiv pentru procesele din Republica Moldova. Aici, domnul Teo Cărnaț a tras atenția la un moment important. Republica Moldova are o Constituție în care spune că toate sentințele se bazează pe probe într-o instanță, dovedite de instanță. Aici, Statele Unite au altfel de justiție. Ei nu sunt legați de Convenția Europeană a Drepturilor Omului. Își permit să aibă instrumente mai directe și mai severe. În cazul Republicii Moldova, Ministrul Justiției a declarat că ei vor transpune în legislația națională sau vor încerca, ce au putut să facă lucrul ăsta, această rezoluție sau directivă sau acest ordin al trezoreriei. Să vedem cum o vor face, pentru că unul trebuie să fie principiul legalității aici, principiul constituționalității, dar și oamenii trebuie să înțeleagă de ce Statele Unite pot să aplice anumite sancțiuni, dar Republica Moldova nu poate să le aplice. Domnul Mihai, poate să răspund? Da. Foarte scurt suntem pe final. Domnul Catan a tras atenția la declarația Parlamentului referitor la statul capturat, 8 iunie 2019. Domnul Vovca a tras atenția la dosarul Andromat. Uite că aici și Platon trebuia și așa mai departe. În conformitate cu această hotărâre a Parlamentului, autoritățile publice trebuia să facă următoarele acțiuni. În primul rând, spunea că se decaptureze toate autoritățile publice care, în opinia Parlamentului, erau capturate. Din punct de vedere juridic, noțiunea de stat capturat noi nu avem în codul penal. Uzurparea puterii în stat, sunt de acord, dar stat capturat nu există. A doilea moment, referitor la decapturarea, începând cu Curtea Constituțională și finalizând cu CECO. Uitați-vă că puterea timp de 3 ani de zile, din 2019 până în prezent, s-a ocupat cu schimbarea numai conducerii din cadrul acestor autorități, dar persoanele care au lucrat în aceste autorități, mai departe, lucrează.
De ce vreau să vă spun în felul următor? În această hotărâre a Parlamentului spune că regim de urgență trebuie de creat comisie speciale de investigare a furtului miliardului, prima, doi, de investigare al Andromatului. Acum, eu, ca și fost membru a Consiliului Superior al Magistraturii, pe riscul propriu, la demersul Procurorului General Harunjen, a ridicat ridicarea imunității a 16 judecători care au fost implicați în cazul Andromat. Aceasta e risc, 24 de miliarde. După aceasta, când a venit puterea, pe cazul respectiv s-a închis acest dosar și toți judecătorii au fost achitați. Atunci întrebarea apare, noi decapturăm statul? Noi rezolvăm problema scrisă în hotărârea Parlamentului? Sau nu? Nu mai avem timp de emisie. Ce vreau să spun, că actualul Parlament și actuala guvernare, în loc să decaptureze, recapturează aceste autorități și își plasează persoanele lor cu mult în aceste autorități publice, cam mai departe să guverneze. O să avem și un reprezentant a pausului într-o altă emisiune. Dar ce încurcă ca să fie ales un procuror general constituțional? Ce încurcă doar răsarul să eliberezi în funcție de stoi în locuri, să fie anunțat un nou concurs? Participat la emisiune. Eu vă dau întâlnire doamnelor și domnilor joi la ora 20:00 la o altă emisiune Ora Expertizei. O seară bună să aveți în continuare.